Salutare tuturor, eu sunt Alex, iar acum facem un nou episod de Roblox, așa că hai să începem. Ne jucăm Adopt Me și s-a băgat un update nou. Bine, încă nu știu despre ce e vorba. Încă nu știu despre ce este vorba. Da, o să aflăm noi despre ce este bomba, da. S-a băgat un update în Adopt Me și da. Hai să mergem cu trenul. Ok. Trebuie să fim în familia lui. Trebuie să fim în familia lui. Bine. Noi suntem Doamne, era să zic copii și suntem un copil și trebuie să avem grijă de noi. Și toate chestiile astea n-am. Acum o să mă duc să mă culc. Doar. Am haine de la Gucci. Wow, Gucci. Bine, hainele astea nu le-am cumpărat eu, n-am dat Robux, decât aici în Adopt Me poți să te duci și să-ți iei ce chestii vrei tu pe gratis. Și da. Eu pe Adopt Me am alte... Doamne, eu pe Roblox am alte haine. Ia să ne uităm noi. Să ne uităm aici la skin-ul nostru. Hai să ne schimbăm puțin skin-ul. Așa, Doamne. Căpățână. Doamne, nu vrea căpățână. Ok. Da. Hai să vedem ce mai avem pe aici. Deci aici ai absolut toate chestiile pe gratis. Absolut toate chestiile. Deci nu lipsește absolut nicio chestie. Toate chestiile posibile și imposibile. Toate chestiile posibile. Abar n-am unde te duci să spui chestii gen la gât. Pe aici, pe la gât. Bă. Bă. Hai să ieșim. Ok, deci cred că o să ne schimbăm skin-ul puțin. Și da. Ionuț! Ionuț, tu aici că... Uite aici în Adopt Me vreau să pun ceva aici la gât și nu știu cum să fac. Yeah. Ce să faci? Vreau să-mi pun gen chestii la gât. Știi? Dar nu știu unde mă duc să pun. Păi nici nu știu. Ok, aici e căpățân. Închide ușa. Ok. Așa. Asta e pielea. Vreau eu să am pielea. Și unde vreau... Nu. Cred că o să ne schimbăm puțin skin-ul. Dacă stau să mă gândesc, cred că o să-l schimb. O să-i schimb și părul dacă
Dacă e... Cred că o să-l schimb. Părul. Și o să-mi pun alt păr puțin, poate, puțin așa mai frumos. Ok. O să caut mult. Acesta? Nu. Acesta. Ia. Stai un pic. Acesta. Bine, cred că dacă aș scoate chestia asta ar arăta mai bine. Hai să vedem. Și da. Așa. Hai să vedem. Cred că în episodul ăsta ne schimbăm skin-ul și noi. Na. Da, nu știu ce... Știu ce păr are Ionuț la skin-ul lui. Ok, dar ce păr are Ionuț la skin-ul lui? Ce păr? Eu cred că mi s-ar potrivi, cred că puțin rău de tot. Mi s-ar potrivi asta. Hai să vedem aici la general. Aici. Pantaloni, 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 pantaloni. Nu, nu. Nope, nope. No. Pantaloni asta. Și la aici. Așa. Aici așa. Pa. Super. Stai! Cred că o să las lui ăsta, nu ăsta. Unde e celălalt? Unde e ăla de la Gucci? Don't trip. Nu-l vreau. Unde e cel de la Gucci? Îl vreau pe cel de la Gucci. Gucci. Vreau pe cel de la Gucci. Ce vrea fata asta? Unde naiba? Așa. Gucci perfect. Perfect. Fix ce am vrut eu, Gucci. Acum hai să vedem și alt fel de păr.
Ok. Ăsta. Ce naiba? Ce naiba vrea fata asta? Ce naiba îmi dai trade? Că nici nu-mi dai chestiile, ai că serios. Haide să... Da. Mai încet, dă-i mai încet. Hai să ne uităm și noi la alt fel de păruri. Chestii. Ok. Cam da, acesta este skin-ul meu. Aici sunt chestii care să le punem pe spate. Aici pe umări. Hai să ne punem, ce să ne punem. Ce boi? Stai! Deci aici așa poți să roți. Ha, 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 ha. Ok, hai să ne uităm și noi de chestii mai șmechere. Așa. Ia uita și trenul, trece acolo, frumos. Oh, masca lui Jason. Ok. Haide să vedem. O, deci, asta arată. Ok. Mi-am schimbat absolut de căpărul. Avem 5 treburi de făcut. Ok, cred că o să le fac. O să le fac extrem de repede și trebuie să mă grăbesc.
Stai un pic că filmez. Ok. Așa. Hai să ne dăm asta jos. Așa. Dacă arată mai frumos. Așa. Hai să ne dăm reset caracter ca să ajungem mai rapid acasă. Dacă le dăm reset caracter și mai rapid acasă. Stai pic. Repede, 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 repede. Repede, că după aceea trebuie să închide episodul ăsta. Ce? Haide, sleep. Repede, culcă-te. Trebuie să și mănânc. Ok. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați de un like, un share și un subscribe. Deci, da. Bye.